Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Divina-i curăția, divină-i curăția și unic de frumoasă, acelei ce din toate a fost cea mai aleasă, a Tatălui plăcere, a Fiului comoară, a Duhului mireasă și mamă și fecioară. Profeții ca pe o taină o învăluie în lumină, mijlocitoarea celui promis din veci să vină. Imaginea văzută a căii nevăzute, prin care Tatăl veșnic venea să ne sărute. Așa a fost ființa cea binecuvântată, cum n-a mai fost o alta, cu așa cuvânt chemată. Au ocrotit-o îngeri, cinstindu-i curăția, de o unică frumusețe și un unic har, Maria. Arhanghelul ți va spune a plecăciune ție, iar sabia ți va trece prin inimă, Marie, de neamuri și milenii numită fericită, de gurile apostate scuipată și hulită. Smerenia ta sfântă, Hristos ți-a înălțat-o, lumina a slăvit-o și îngerii au cântat-o, și vecii o vor duce mereu încununată, căci ce-a înălțat sfințirea nu cade niciodată. O voi, Marii, de astăzi și de întotdeauna, doriți-i curăția și împletiți cununa, împărtășiți-i plânsul și însoțiți ocara. Ea a sfințit pe mamă și a înfrumusețat fecioara. Amin.